Meci de basket tensionat în sala de sport a Liceului Tehnologic Forestier din Sighetul Marmației. Oaspeții sighetenilor din această etapă au fost cei de la CSM Târgu Mureș, echipă care ocupă fotolul de lider în grupa albastră a Ligii Naționale, înaintea meciului de la Sighet, având o singură înfrângere în 22 de partide, în fața peste 500 de spectatori. Gazdele au început în forță meciul, astfel că după doar 2 minute de joc, tabela arăta 10-0. Mureșenii au încercat să revină în joc și să echilibreze partida, dar sighetenii, dornici de victorie, au fost de neoprit, iar cei trei americani din echipă, Edwards, Thomas și Turner, le-au oferit faze superbe de joc celor prezenți în tribune. După primele două sferturi, cu 40-29 la pauză, mureșenii au revenit în forță de la vestiare și au preluat conducerea după doar 3 minute. Thank you.
Înaintea ultimului sfert, scorul era 58-57 în favoarea oaspeților. Ultima parte a fost una tensionată, cele două echipe luptându-se cap la cap până în ultimul minut de joc. Un minut și 35 de secunde înainte de final, tabela arăta din nou egalitate la 70. A venit coșul important de 3 puncte al lui Cristian Chitu, iar la finalul partidei, echipa antrenată de Emil Costelnic a produs cea de-a doua înfrângere mureșenilor, scor 79-75. În clasamentul grupei albastre, lider este în continuare CSM Târgu Mureș, iar sighetenii ocupă poziția a doua.